Păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în înșelă, și ne mântuiește de cel rău. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei, și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei, și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei, și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei, și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te, așa cum am păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. bucură-te, Marie, cea plină De har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei, binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei, și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu,
În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Harul Domnului nostru Iisus Hristos, dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Duhului Sfânt să fie cu voi toți. Lăudați să fie Iisus Hristos! Cucernice Părinte Paroh, cucernici confrați preoți, stimate autorități locale, iubiți credincioși din Cleja și din împrejurim. Bine ați venit la sărbătoarea Hramului, vă spun și în numele Parohului, dar vă transmit și salutul preasfințitului Iosif Păuleț, care este în vizită pastorală aici în apropiere, tot în decanatul nostru, la Valea Seacă. Suntem în comuniune cu el și cu întreaga biserică. Celebrăm astăzi Hramul Sfântului Francisc de Asizi, cel care l-a urmat îndeaproape pe Iisus. Și an de an suntem chemați și noi, venind la acest hram, să privim la el, să învățăm din viața lui, să trăim Evanghelia, să-L urmăm pe Iisus. Ne rugăm pentru toți cei prezenți aici, pentru cei care se unesc cu noi în rugăciune. Amintim că sunt și doi preoți disponibili la spovadă, să ne întoarcem acasă mai bogați, mai luminați sufletește și să ducem și pe Iisus în casele noastre. Ne dispunem sufletește pentru această sfântă celebrare, cerând de la Domnul iertare pentru păcat. Mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernicul și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult gândul, cuvântul, fapta și omisiunea, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea rog pe Sfânta Maria, Pururea Fecioară, pe toți îngreii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeu nostru. Să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică. Amin. Kyrie eleison,
cea mare. Fiule unul născut, Iisuse Hristoase, Doamne Dumnezeule, Mielul lui Dumnezeu, Fiul Tatălui, care asupra ta păcatele lumii, miluiește-ne pe noi. Gloria! Asupra ta păcatele lumii, primește rugăciunea noastră. Tu care șezi de-a dreapta Tatălui, miluiește-ne pe noi. Gloria, gloria, pentru cei născui Fiindcă Tu singur ești Sfânt, Tu singur Domn, Tu singur prea înalt, Iisuse Hristoase, împreună cu Duhul Sfânt, pentru mărirea lui Dumnezeu Tatăl. Amin. Gloria, gloria, pentru cei născui Dumnezeu. Să ne rugăm. Dumnezeule, care i-ai dat Sfântului Francisc darul să devină asemenea chipului lui Hristos prin sărăcie și umilință, dă-ne, te rugăm, harul ca umblând pe cărările Lui, să-L putem urma pe Fiul Tău și să ne unim cu Tine într-o iubire plină de bucurie, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine, viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în vecii vecilor. Amin. Domnul este moștenirea Lui. Citire din cartea Deuteronomului. În acel timp, Moise s-a adresat poporului zicând: Domnul a pus deoparte tribul lui Levi să poarte arca alianței Domnului, să stea înaintea Domnului ca să-i slujească și să binecuvânteze în numele Lui până în ziua aceasta. De aceea, Levi nu are nici parte, nici moștenire cu frații lui. Domnul este moștenirea lui, așa cum i-a spus Domnul Dumnezeului tău. Cuvântul Domnului. Mulțumim lui Dumnezeu! Păzește-mă, Dumnezeule, pentru
cruce, lumea este răstignită pentru mine, iar eu pentru lume. Lectura 2. Citire din scrisoarea Sfântului Apostol Paul către Galateni. Fraților, în ce mă privește, departe de mine gândul de a mă lăuda cu altceva decât în crucea Domnului nostru Iisus Hristos, prin care lumea este răstignită pentru mine, iar eu pentru lume. Căci nici circumcizia, nici necircumcizia nu înseamnă ceva, ci numai noua creatură. Și tuturor celor care vor urma acest îndemn și întregul Israel al lui Dumnezeu, pace și îndurare. De acum încolo, nimeni să nu ne aducă supărări, căci eu port în trupul meu stigmatele lui Iisus. Fraților, harul Domnului nostru Iisus Hristos să fie cu Duhul vostru. Amin. Cuvântul Domnului. Mulțumim lui Dumnezeu. Stăpânul cerului și al pământului, pentru că ai descoperit celor mici misterele împărăției tale. Aleluia! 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 Domnul să fie cu voi. Lectură din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Matei. În acel timp, Iisus a luat cuvântul și a zis: Te preamăresc, Tată, Domn al cerului și al pământului, pentru că ai ascuns acestea celor înțelepți și pricepuți și le-ai revelat celor mici. Da, Tată, pentru că aceasta a fost dorința ta. Toate mi-au fost date de Tatăl meu și nimeni nu-L cunoaște pe Fiul decât Tatăl. Nici pe Tatăl nu-L cunoaște nimeni decât numai Fiul și acela căruia Fiul vrea să-i reveleze. Veniți la mine toți cei osteniți și împovărați și eu vă voi da odihnă. Luați asupra voastră jugul meu și învățați de la mine, că sunt blând și smerit cu inima, și veți găsi odihnă pentru sufletele voastre. Căci jugul meu este plăcut și povara mea este ușoară. Cuvântul Domnului. Laudă ție, Hristoase! Lăudați să fie Iisus Hristos! Cucernici părinți din altar, dragi iubiți credincioși, încep această predică prin a-i mulțumi Părintului Paru pentru invitația pe care mi-a făcut-o de a predica astăzi la hram în comunitatea dumneavoastră și să-i cer anticipat deja iertare sau scuze
dacă ceva nu este bine. Pentru că, vedeți noastră, sărbătoarea unui hram, aparent niște sărbătoare, suntem primați să ne bucurăm, la sfârșit să mâncăm sarmale, să mâncăm, să facem sărbătoare, să ne bucurăm cu toții. Dar să știți că patronul unei comunități nu e doar cel care declanșează, zicem așa, o sărbătoare din aceasta profană, să mâncăm bine, să ne bucurăm, ci el are și un rol pedagogic. El are un rol de călăuză în viața noastră și socială, dar mai ales în viața noastră spirituală. De aceea, mai mult decât, zicem așa, o bucurie pentru trup, sărbătoarea de astăzi a hramului dumneavoastră trebuie să trezească în noi o nouă dorință de a urma și mai mult pe Dumnezeu după modelul Lui, modelul Sfântului Francisc. Nu mă voi opri neapărat la biografia Lui, și voi încerca să fac așa o combinare între viața Lui și a noastră. El trăiește într-un moment în care omenirea face această trecere cumva de la, zicem, de la nimic, pentru că de la un stil de viață anuit, de turmă, la, să vedem cumva, la zorii evului mediu și încet și în viața socială, în comunități, încep anumite persoane să iasă la suprafață cumva și să dea de înțeles că erau zorii unei noi societăți, cu un nou mod de viață. De aceea, cum știm, Sfântului Francisc e negustor de pânză. E cumva în fașă ceea ce mai târziu aveam să înțelegem și să vedem pe marii afaceriști, marii patroni. Dar acolo era un început. Apoi, la nivel organizativ, social, erau cumva, spuneam, primele tentative de a organiza inclusiv viața socială în sate, comune, acolo unde la început era totul tuturor. Avem Asizii, avem Perugia, avem Foligno, avem toate localitățile foarte bine conturate. Începutul unei vieți noi. Asta duce cu sine și provocări noi. Spuneam tatăl Sfântului Francisc, afacerist. Francisc are posibilitatea să vadă, ca și copil, ca adolescent, ca tânăr, are posibilitatea să vadă la tatăl său că lucrurile nu erau mereu așa cum trebuiau. Ca acea pânză pe care îl urma, era și cum este la localitate, și atunci când o vinea, dădea și mai puțin muncă, cerea clientul, și el și-a dat seama că lucrurile nu merg chiar așa spre bine. Că se mai fură aici, acolo, că se mai încearcă, și în sufletul său, să știți că Duhul Sfânt lucra și se năștea această idee de dreptate. Dar de ce trebuie să-l păcălesc pe celălalt? Dar de ce trebuie să nu-i dau conform cu ceea ce el a plătit? Apoi, au rânduit această socială, ei, tineri de atunci, poate fără voința lor, trimiși să lupte pentru independența, pentru siguranța cetății în care trăiau. Și așa se nasc aceste războaie de Asizii și Perugia, de Asizii și Foligno, de Foligno și toate celelalte din jur. Nu era caz că se bate Rusia cu Ucraina, Israel cu Liban, acum era un fel de treză cu cei mei faraoni, cu Zăușca. Deci foarte aproape. Dar cum să-i pui să se bată între ei, că poate sunt foarte apropiate? Din nou aceste lucruri îl marchează foarte mult. Și își dă seama că, dar de ce? Dar de ce trebuie să mă duc pentru ce? Pentru că acest miraj, că o să fim independenți, că o să trăim bine, că o să fie extraordinar. Dar eu nu duc acolo și mor. Mai trăiesc bine? Trăiesc bine alții. Dar trăiesc bine pe suferința mea, pe moartea mea, pe suferința altor și atâtor familii care își pierd copiii. Păi du-te tu și luptă dacă vrei tu să trăiești bine. De ce mă trimiți pe mine? Iarăși aceste lucruri, el le interiorizează și le macină acolo și nu așteaptă decât momentul client. Care moment, așa cum știm în viața lui, rănit, fiind în
el citește și descoperă, printre altele, această intimitate a sa cu Dumnezeu. Să nu uităm, ajutat de cea care l-a dus în lume de mamă, ea a stat alături, l-a îngrijit ca atunci când era mic copil, pentru că era mic. Și Francisc înțelege de la Dumnezeu că aici, în această grijă, în grija mamei, citind din Sfânta Scriptură, el înțelege că e o altă cale. Lumea propunea o cale, dar el înțelege că e și o alta care presupune un anumit efort, dar care, într-adevăr, te face fericit. Și cumva, în această cheie, voi încerca să vorbesc eu astăzi. Spuneam, începutul unui nou stil de viață, un nou organizatorie, ca societate, ca și cultură, ca și viață. Să știți că atunci când în istorie au fost etape din acestea importante care au schimbat efectiv viața, nu doar personală, ci și a omului, a societății în general, au fost mari provocări. Și nu de puține ori au fost și eșecuri. Au fost moduri greșite de a înțelege acest nou tip de viață. De aceea, în perioada Sfântului Francisc, această nouă învăluire, fără să-și dea seama ce a intrat și în biserică. Și în biserică începea care mai de care să am parohia mea, să fiu eu, să stau foarte bine și ce face Dumnezeu? Pentru că biserica e lui. Îl trimite pe Sfântul Francisc, care, inclusiv episcopul din acea perioadă, îi spune: nu-i bine. Uite, sărăcia. Sărăcia este calea maestră prin care noi suntem chemați să mergem înainte. Și în biserică, și în societate. Dar nu o sărăcie neapărat că acum noi nu vrem să avem bunuri. Dar nu vrei să dai seama nici nu muncești. Ești legi. Ci bunurile pe care le ai, dobândite prin muncă, pe care, în mod onest, să le folosești conform voinței lui Dumnezeu. Și nu să-l păcărești cât mai mult pe celălalt, nu să te izolezi cu gardul, cu camere video, cu tot, cât mai mult și să te îndepărtezi de oameni. Adică o bogăție care ne îndepărtează, nu ne apropie. Dacă știm că avem ceva, invită și pe celălalt la masă. Mai fă o cafea în plus, mai fă un ceai în plus. Mai dai primit de pâine și mai invită și pe celălalt. Nu ceea ce ai e egoist, așa, pentru tine, pentru tine. Din păcate, noi cam trăim astăzi într-o societate din această vreți, deja ne asemănăm cu ceva din perioada lui. Și ce ne spune nouă astăzi Sfântul Francisc? Ce a spus și celor din perioada lui? A spus că sărăcia e această cale pe Dumnezeu. Dar sărăcia care ne apropie unii de alții și ne apropie de Dumnezeu. Nu sărăcia care ne învață legi, comozi. Tot a spus Părintele să nu dobândim bogății, păi atunci nu mai muncesc. Ba da, noi trebuie să muncim. Dar ceea ce avem, ceea ce dobândim prin munca noastră, trebuie să folosim în mod altruist, să fim generoși. Și aici fac o paranteză, observ acest lucru cu comunitățile noastre, este o calamitate. Se face o corectă specială. Oamenii sunt mult mai generoși. Și acolo unde îi spune, dar nu mai are nimeni bani, nu mai are ce să dea, sunt colecte aproape surprinzătoare, impresionante. Înseamnă că în noi încă a mai rămas această atenție față de suferința celuilalt. Trebuie să o păstrăm. Trebuie să o păstrăm și să o dezvoltăm și noi. Spuneam, o perioadă în aceasta de tranziție aduce cu sine provocări, lucruri necunoscute, e o care pe care mai de care. Și în perioada Sfântului Francisc, el vede aceste lucruri. Le vede la capul, le vede la cliente, și în sufletul său simte că nu e bine. Astăzi, să știți că această perioadă a noastră de trecere, atunci se trecea spre Ecumenică. A venit apoi mult mai încoace perioada industrializării, unde Papa Ioan al XXIII-lea a avut un rol
cel care a avut Sfântul Francisc în perioada lui. Mai nou, în zilele noastre, are și un rol deosebit și Papa Ioan Paul al II-lea și Benedict Armanes Francisc astăzi. Dar un rol deosebit îl avem noi ca biserică astăzi. Și observați dumneavoastră, de la Revoluție încoace, 30 de ani, cât s-a schimbat omenirea. Cu riscul de a vă critica, vă spun, niciodată, notați, niciodată noi ne-am trăit mai bine ca astăzi. Niciodată omenirea n-a trăit mai bine ca astăzi. Dar ce a adus acest mai bine? Industrializare. A adus apă în casă, a adus curent în casă, a adus mai nou, după Revoluție, internet în casă, ne-a adus tot felul de roboți în casă. Că spuneau la altă, povestea o bătrână în discuția ei cu soțul, spunea, măi, nu vezi, noi în casă avem robot de bucătărie, face suc, face... Când vreau să fac clădire, pun ăsta, se face mirat. Și explicam, și mașini de cafea avem automată și până și pasta de dinți, beluța de dinți, până o pui și merge singură. Totul inteligent de casă la noi. Nu mai avea rămas de proști. Spunea. Pe undeva, suntem depășiți de această tehnică. Și astăzi, cu inteligența artificială, am fac și mai mult. Noi, ca biserică, avem, cred că, obligația de a fi acești profeți noi ai vecurilor noastre. Astăzi, biserica e cea care trebuie să ridice glasul și să spună lucrurilor pe nume. Exact cum a făcut Sfântul Francisc în perioada lui. Vedeți că a făcut un discret, dar știți, este o statistică în Italia, poate să vă standardizează, s-a făcut așa în cine cred italieni. Și au pe locul 1, pe locul 2, pe locul 3. Sfântul Francisc de Asizi pe locul 1. Italienii au foarte mare încredere în Sfântul Francisc de Asizi. Apoi Padre Pio și pe 3 este Iisus. Deci nu e pe primul loc Iisus. Iisus e pe locul 3. Semn că ei au înțeles mai mult că ajută Sfântul Francisc decât Iisus. Dar știm că la Iisus ajunge primul jos ca Sfântul Francisc. Vrească Dumnezeu să rugăm pe Iisus să-L roage pe Sfântul Francisc să le ajute. Da? Bine. Asta spune mult. Spune foarte mult de noi oamenii de astăzi. Și spuneam de sărăcie. Învață Sfântul Francisc astăzi că ceea ce avem e darul lui Dumnezeu. Sigur că eu o să spun, eu am mers și eu am muncit. De așa, mâinile astea am făcut bătături, am stat în soare, am stat în frig. Numai eu știu cum am făcut bani și mi-am făcut o casă și mi-am făcut condiții. Foarte bine. Dar le-ai făcut pentru că trăiești. Dar să trăiești darul lui Dumnezeu. Viața-i darul lui Dumnezeu. Le-ai făcut pentru că ești sănătos și sănătatea e darul lui Dumnezeu. Și mai ales, dragi credincioși, le-ai făcut pentru că ai fost motivat, le-ai făcut pentru cine? Că Dumnezeu ți-a dat o soție, ți-a dat un soț, ți-a dat copii care te-au motivat să faci toate acestea. Că altfel, de ce te trezești dimineața? Pentru cine te trezești? Știți că singurătatea e cea mai mare suferință. Se duce la disperare. Dar dacă avem ce avem, e că am avut pentru cine și suntem motivați. Dar asta aduce și multă dezordine. Și nu pot, cuvântul de familie, asta e, de asta am zis că Părintele s-a riscat pe Machimat, dar trebuie să spun. Uitați-vă astăzi ce se întâmplă în casele noastre. Am zis, industrializarea a adus multe lucruri foarte bune. Ne-am dus gaz, apă, internet, toate alea, dar, dragi credincioși, toate acestea au venit cu un cost. Noi ne-am bucurat și vrem și de aia, și de aia, și de aia, dar la sfârșitul lunii vin facturile. 1, 2, 3, 4. Și apoi vin mării și cum să rezolvi? Hai să muncim. Unde? În țară nu mai putem. Mergem în străinătate. Nu ești tu soție, nu ești tu soțul întâi. Acolo, separare, doar de casă, un anumit stil de viață. Imediat, el de altă a plecat.
se pune în alte brațe, se destramă familia. Copiii dezorientați, un an, doi, trei acolo, doi, trei aici, nu mai știi, dezorientați. Încet, nu mai facem față, faptul de smart, încă un loc de muncă și pleci dimineața la 4 și vii seara la 11, că ai 2-3 locuri de muncă și matematici și liber. Și mă duc, trebuie să facem față. Copiii la școală, sunt cele mari. Și observați copiii de azi, nu mai sunt ca noi cei de care ne mulțumeam acolo și cu puțin. Azi mântă mi s-a telefon la normă, iPhone și așa mai departe. Dar toate acestea te storc. Și vai să-i spui unui părinte azi, dar nu mai oferi atâta fără să ceri. Ce știți sfințeaua voastră? Îți spun mulți. Și tu tragi ca robul și faci. Și la urmă copilul, cum îți dă conflict? Pentru că el, când a intrat în lumea lui ăsta tehnică și nu mai ține cont. Și tu suferi ca părinte. Și apoi crește pentru că el n-a fost învățat, nu știu, să merite, să te respecte, pentru efortul pe care îl faci, el crede că totul îi se cuvine. Și când crește, îi se cuvine fata, îi se cuvine băiatul, dar nu mai facem caz că fata aceea e darul lui Dumnezeu, că acel băiat, că noi trebuie să-i căsătorim, ca să stăm frumos, ca familie. Nu stăm așa oricum. Toate acestea din nou dezordine și avem conviețuirea aceasta. Nu mai avem timp pentru că muncim, dar avem timp să creștem copii, nu mai facem. Ce să facem? Dă-i cu anticoncepțional, dă-i cu aia. Toate acestea nu fac altceva decât să deranjeze, dragi credincioși. Această instituție pe care Dumnezeu a făcut-o, unde soții, unde omul, în general, să se simtă cea mai mare siguranță în familie. Și iată cum iarăși Sfântul Francisc vine și ne spune, știți că el, călugăr fiind, a trăit cele trei voruri, sărăcia, ascultarea și curăția. Ce să ne spune nouă astăzi, în această lume în care observați, pot să spun fără să greșesc, trăim într-o adevărată industrie a sexualității, pornografie, anticoncepționale, prezervative. E o lume nebună, efectiv, aici. Și se câștigă, uitați, celor dezordonați în această lume, Francisc vine și ne spune curăția. El mai vorbește astăzi despre curăție. Tinerii lorează. Cum să le spun? Se uită la tine, băi, crezi din el lumea. Dar să nu ascunde la acolo. Și totuși, trebuie să spunem. Acum nu știu dacă dumneavoastră, la recenzorul dumneavoastră, dumneavoastră știți câte probleme decurg din neînțelegerea vieții conjugale. Conjugale, nu știu, 90% din problemele dintre persoane spuneți acolo. Pentru că el a crezut când s-a căsătorit cu ea pentru fapt, pentru să facă cu care se sperie. Ea a crezut la fel, trebuie să am respect. Dacă cum poate să te rog cu o lume, au uitat tot. Credeți-mă, eu viitoare spun și la următorii, când o ceri căsătorie, de ce nu spui? Vrei să fii soția mea pentru că vreau să te fac, vreau să te violez, vreau să faci mâncare, să... De ce nu ești sincer? Că ea spune atunci, opa, nu stai, eu am crezut că știți câtă violență fizică decurge din neînțelegerea conjugală. Nu știu la noastră, dacă este, dar aud în alte părți și așa îmi vine câteodată că am avut un caz acolo la Teran unde sunt eu, a venit un domn cu soție și discuție acolo, la final zice ea, păi, toți unde mă bate. M-am uitat la el, domnul meu, azi, 2024, mai găsim așa gesturi din astea în familiile noastre. Să-le mă ridic eu și stau două acum, nu m-am calmat, nu puteai, m-am puteai de dacă mi-a fost frică, dar am zis și eu așa, ce aveți, de ce? Părinte, nu mă ascult. Serios? Nu mă ascult? Dar dumneavoastră ascultați, eu sunt bărbat în casă, dar trebuie să asculte. Unde scrie? Unde scrie? Dar când v-ați căsătorit, i-ați spus acest lucru? Vrei să fii soția mea ca să te fac? De ce vă spun? Ce sunteți corect? Vine Sfântul Francisc și astfel ne spune, știți, avem acea istorie cu lucrul la Dubiu, viața lui, apoi sunt iconițe, deja ne reprezintă, cu păsărele, cu nu știu ce. Asta
Știți că oamenii blânzi, dacă nu un om blând, dar nu nici câinele în lat. Dacă atunci un copil, când îl iau în braț un om blând, plânge așa. Dacă e un om blând, nu mai plânge, se oprește. Faceți aceste experiențe. O fi întâmplător că acest ne vorbește astăzi, prin atitudinea lui, prin atenția lui față de ceilalți, ne vorbește despre blândețe. Da, în această lume în care noi existăm, ne enervăm în trafic, ne enervăm la rând, imediat sare țară, ne supărăm între noi. Vine Francis și ne spune blândețe. Blândețe. Dar ce te costă? Ce te costă să fii blând? Dar de ce trebuie să-i răspunzi celălalt cu glasul ridicat? Dar ce tu ești mai bun decât celălalt? Dar aceste episoade de violență în familie, dar ce tu ești mai bun decât soția sau decât soțul? Hai, că sunt și soții violente. Când descrie de soție gura săracul soț. Deci ori închis, ori plecăm sau ceva de genul. N-ai și soții, mă spun așa, fac o paranteză. Bărbații poate să fie și căriți. Nu suportă să poate să cap, dar le-a spus un număr terminați acolo. Nu le ziceți de 1000 de ori. Asta îi face să fie multă violență, dar cine? Că moară la gură, apă de luni, faceți gargara, țineți acolo. Deci, vedeți cum fiecare are și drept la atâta, trebuie să și lucreze, dacă vrem să ne fie bine. Tot în lumina blândeții Sfântului Francis. Că de asta e patronul comunității, de asta suntem azi aici. Să și învățăm ceva, nu? Dar noi vedem că nu e bine. Noi vedem că câteodată merge cu altul, dar fără efort nu se poate face nimic. Hai să închidem și noi toți instituița, soțul mai dă mai jos de violență, și sperăm că lucrurile să meargă bine. Mai avem astăzi, spuneam mult și acest model rușinos pentru mine de conviețuire între tine. Nu știu, dar aș putea să urmă, să mă audă toată omenia aceasta, să mă audă toți ce mare rău își fac acești tineri, n-aveți idee. Cu câtă ușurință tratează ei astfel de o astfel de atitudine. Și vă spun sincer, am acolo la care unde sunt eu și noaptea mă sună de mamă și apelată și la unul și la două părinte, aduceți de fapt acasă. Dar cum să o aduc? Eu ce să fac? Conviețuire fără căsătorie. Câte efecte negative sunt după. Dar asta vine dintr-un anumit mod de a înțelege și de a trata femeia. Femeia ca pe un obiect de procurat plăceri, făcut mâncare, spălat, călcat și așa mai departe. Un anumit, iertați-mă expresia, dar un anumit mod misogin de a înțelege femeia. Și o spun astăzi de aici. Sfântul Francis ne-a dat o lecție extraordinară în ceea ce ține de femeie. Clara, ați auzit de Sfânta Clara. Dar Clara, ea a fost cea căreia Sfântul Francis, zicem, i-a deschis poarta spre Sfințenie. El a înțeles că femeia, în felul ei, trebuie să devină o parteneră de sfințire, către sfințire. Și nu cineva care mă încurcă. De asta el a avut încredere. Și noi trebuie să o recunoaștem. Toți am ieșit dintr-o femeie. Mama mea era femeie. Sperăm să nu vină ziua în care să fiu bărbat. A fost și este femeie. Și să te ridici tu copil. Să te ridici tu copil și să reproșezi mamei care te-a adus în lume, care te-a spălat, care te-a hrănit. Și ferească Dumnezeu să lovești acea ființă. Mai faci cel mai mare sacrificiu. Dar de câte ori copiii fiind, cum a spus prin alegerile noastre de viață, conviețuirile acestea, tot felul de atitudini pe care de multe ori avem, ca și noi, ca bărbați de viață, de câte ori lovim în părinți, în femeie, în mamă, femeie în general. Să uităm, Dumnezeu Tatăl a ales să-L trimită pe Iisus în lume printr-o femeie, prin Maria. Asta spune mult. Iar în viața Sfântului Francis, el a știut ce înseamnă, care e rolul femeii și cât de mult a schimbat asta omenirea. Că, trebuie să știți, ceva până înainte de Sfântul Francis, femeile nu aveau statutul, cum ai zis, statutul pe care l-au astăzi.
Deci acum 20 de ani mai vreau, dar încet vezi că noi uităm că în oarecare timp al istoriei n-aveam voie, nu știu ce, și apoi încet depășim și facem mult mai mult. Dar prin toate acestea, Sfântul Francisc ne spune astăzi că suntem chemați să ne sfințim viața. Câteva virtuți, umilință, blândețe, curăție, ascultare, sărăcie, toate acestea vorbesc de credința Lui, de dăruirea Lui. Și cumva, în lumina tuturor acestor lucruri, sunt eu în fața lui Dumnezeu. Eu, având acest exemplu, ce iau? Ce iau astăzi de la acest sfânt al bisericii noastre? Eu, ca soț, ca soție, ca mamă, ca tată și copil, noi ca preoți, surori, ce iau? Cu ce mă ajută astăzi pe mine Sfântul Francisc? Încă un lucru și apoi și închei. Observați dumneavoastră că atunci când biserica compune câte ceva, pare că nu are efecte imediat așa. Multe ori sunt mulți care spun, ce-mi dă mie biserica? Din contra, ori vrea colectă, ori pune patru, îți dau la biserică, ori nu știu ce, dar nu mai cer la biserică. Dar acum mă uit la un meci, acolo mă uit, mă distrez, mai dau o bere, mă uit până în altă parte, la un spectacol, iarăși, dar la biserică, nu, și apoi și nici nu te lasă să faci. Ce am? Nu mai ajung. Dar este mijloc. Rețineți. Adevăratul prieten este cel care îți spune și ceea ce ție poate îți convine. Biserica e adevăratul prieten al nostru pentru că ea te vrea bine. Lumea aceasta ne propune multe lucruri, dar vin la pachet, cum am spus, cu facturi mari. Facturi care de multe ori aduc o mare dezordine în viața noastră și în cele din urmă multă dezamăgire. Uitați-vă cum vă ia curentul, cum vă manifestați. Imediat sunat, să vențin așa 2-3 zile, să vă vedeți, și mai mult de nervă. Aici ajunge. Biserica vine și spune, noi suntem și uvrezi, noi suntem păcătoși, cauza păcatului strămucesc, suferind trece prin toate acestea. E nevoie să conștientizăm că avem limite și că în fața lui Dumnezeu, El rămâne Dumnezeu, iar noi suntem creaturi. Noi suntem dependenți de Dumnezeu. Noi suntem dependenți de Dumnezeu. Și cred că asta nu trebuie să uităm niciodată. Dar pentru a rămâne pe acest drum al lui Dumnezeu, trebuie să facem acest efort de a corespunde. De a corespunde. Și de asta, relațiile dintre noi, noastră, familie, societate, general, trebuie să o lăsăm mai mare. Trebuie să fim mai atenți și la ce vrea Dumnezeu, nu numai la ce vrem noi. Dar atunci, garantat, nu vom mai fi așa dezamăgiți. Vom înțelege altfel și viața și pe celălalt și pe noi înșine. Și vom face, pot să spun, într-o altă formă care vom face acest parcurs pe care Părintul Său Sfântul Francisc l-a făcut, fără să știe ce o să ajungă el, mare, sfânt, italieni, o să creadă el. Nu cred că s-a gândit la asta, dar făcând cu intenție dreaptă, s-a ajuns aici. Asta ne cere și noi lui Dumnezeu, ca să suntem anul dedicat, să fim discipoli misionari al lui Hristos, să fim și noi inspirați de Sfântul Francisc acești discipoli. Și să începem chiar de azi să le propunem. Să nu mai fiu violent, să nu mai vorbesc urât, să nu mai, ci să fim mai buni, să fim mai buni, să fim un om care crede. Lăudați să fie Iisus Hristos. Și acum ne mărturisim împreună credința, spunem, cred într-unul Dumnezeu.
Dumnezeule milei, care l-ai făcut pe Sfântul Francisc o imagine vie a Fiului Tău răstignit, sfințește biserica Ta și fă-o mereu dispusă să vestească Evanghelia. Să ne rugăm! Dumnezeule păcii, care ai hotărât să unifici toate lucrările lui Hristos prin mijlocirea Sfântului Francisc, ridică și astăzi oamenii cu inimi libere și deschise, care să învingă ispita banilor și a puterii. Să ne rugăm! Dumnezeule blândeții, care în Sfântul Francisc ne-ai dat un model de viață umilă și săracă în urmarea lui Hristos, dă-le creștinilor din timpul nostru harul de a gusta din spiritul fericirilor. Să ne rugăm! Dumnezeule Sfințeniei, care ai pus în inima Sfântului Francisc iubire pentru tot ceea ce este frumos și bun, dă-ne o privire umilă și simplă pentru a contempla minunile creației și a da glas fiecărei creaturi. Să ne rugăm! Dumnezeule bucuriei, care l-ai încununat cu glorie pe sărăcuțul din Asisi, aprinde un foc sfânt în copiii tăi, pentru ca nimic să nu-i despartă de tine, izvorul păcii și binelui. Să ne rugăm! Dă răposaților noștri să se bucure de contemplarea sfințeniei tale. Să ne rugăm! Ascultă rugăciunile celor prezenți și răsplătește cu harurile tale și viațele și pe toți dinstătătorii noștri. Dumnezeule puternic, mângâierea și recursul a celor care ne dăruiesc în tine, să-ți fie plăcute rugăciunile noastre
aducând înaintea ta, Doamne, darurile noastre, te rugăm să ne pregătești cum se cuvine pentru a celebra misterul crucii de care Sfântul Francisc s-a apropiat cu atâta înflăcărare, prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul tău. Cu inimile. Preamăr la Domnul. Mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Luați și veți din acesta
este copilul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în împărăția ta cerească, unde nădăjduim să ne bucurăm și noi de acururi de mărirea ta împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție Dumnezeule, Tatăl atotputernic, înmuire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea, în toți vecii vecilor. Care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă
Doamne, de toate și binevoiește-a ta pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivia ta să fim pururea liber de păcat și trăiți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Căci ta este împărăția și puterea și mărirea în veci. Doamne Iisuse Hristos, pe care le-ai zis apostolilor cărării, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii tale, și binevoiește ai dăruit pacea și unirea după voința ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Și cu Duhul tău. În bucuria prezenței lui Iisus în mijlocul nostru și în bucuria sărbătorii de astăzi, ne dăruim cu un semn al părăcii. Pentru distribuirea Sfintei Împărtășanii vor fi câteva umbrele, să vedeți unde sunt preoții, vor fi doi în față, unul aici lateral în drum, altul la poartă în drum și altul și încă doi, unul în biserică și unul la ieșirea din biserică lateral. Sufletul meu te dorește.
să ne rugăm. Prin aceste daruri sfinte pe care le-am primit, te rugăm, Doamne, să ne dai harul, ajută-n iubirea și râvna apostolică a Sfântului Francisc, să primim în noi roadele iubirii Tale și să le împărtășim cu generozitate spre mântuirea tuturor, prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Ne rugăm și după intenția Sfântului Părinte Papa Francisc pentru dobândirea indulgenței, adu-ți aminte. O prea blândă Fecioară Marie, că nu s-a auzit niciodată să fi fost părăsit, cel ce are rămas cu păcălirea ta, cel ce a cerut ajutorul și mijlocirea ta, însuleți-vă spre necredere, care la tine nu mai s-a păcat, la tine nici nu s-au zământ înaintea ta, mai ca Domnului, nu spre Sfinte Francisc. Cine are loc poate să se așeze, cine nu are răbdare să-și mai caute puțin 5 minute pentru a mulțumi pentru bine. Aceste ultime 2 zile mi-a sunat telefonul la parohie când nu mi-a sunat într-un an de zile întrebându-mă: Părinte, plouă duminică. Două lucruri le-am cerut de la Sfântul Francisc, cum spunea și Părintele că e mai sus de Iisus. Dar să mijlocească acolo un lucru ca în ziua de hram să fie un timp potrivit pentru celebrare și al doilea ca ceea ce predicatorul va spune aici să ajungă la inimile clejenilor și nu numai al clejenilor. Așadar, mulțumim Domnului pentru acest timp care a dărâmat orice previziune. Mulțumim Domnului pentru că mai găsim predicatori care să ne spună lucrurile lui Dumnezeu. Și mulțumesc Părintelui Predicator care a avut curajul și plus s-a ținut cât a putut să fie prezent astăzi aici, deoarece în timpul săptămânii a avut și o intervenție chirurgicală, o operație care i-a pus la încercare orbirea. Mulțumim, Părinte, că ați făcut acest efort și ne-ați încărcat cu atâtea învățături bune, învățături care sper să ajungă la inima fiecăruia dintre dumneavoastră. Mulțumesc preoților, fraților preoți, care, iată, de la Galvin, de la Domn Calabria, de la Gheorghe Doja, Valea Mică, Nicolae Bălcescu, Cleja 2, Deși Buda, părinților vicari, Răcăciuni, fiii satului, Fundul Răcăciuni, Somușca, care peste 2 săptămâni ne așteaptă acolo, Ciucani și, nu în ultimul rând, Brădeni, Părintele care îi place mult să ne îndulcească la sfârșitul celebrărilor, oferându-ne o miere de albin. Mașina dânsului este acolo, cine dorește să se îndulcească, iată, poate lua de la dânsul aceste produse ale albinelor. Mulțumesc de prezența domnului primar, mulțumesc de că ne-a ajutat ca acest spațiu să fie puțin pus în siguranță. Sperăm că și pe viitor ne va oferi ajutorul cât va fi cu putință din partea primăriei să facem lucruri frumoase. Părintele predicator e doctor, dar acum să nu credeți că ce fel de doctor, oculist, chirurg, nu, e doctor în teologie. Și mă întreba, la clădirea asta, ce se face în clădirea asta? Mulți ne întrebăm, într-adevăr, ce facem în ea? Și o idee care mi-a venit, vorbind cu dânsul, să vedem cum merge predica, că dacă predica va fi bună, iată, în acest oratoriu pot fi, să ne invităm pe Părintele ca o dată la 2 luni, să ne țină sau să ofere această consiliere de doctor în iubirea lui Hristos. Da? A vorbit frumos, a văzut cât de bine cunoaște lucrurile din familie.
Și acum programul din timpul săptămânii pentru cei din Cleja și nu numai dacă vreți să veniți, mai participați la slujbă, aveți ocazia, noi vă așteptăm. Duminica viitoare, programul normal, 8:30, 11 și seara la orele 5. Tot duminica viitoare, cei de la Copilăria Misionară vor să organizeze un târg caritabil după liturghiile de la 8:30 și de la 11. Este important să-i susținem în activitatea lor și în proiectele lor. Duminică, 13 octombrie, duminica viitoare, Congregația Don Calabria sărbătorește hramul congregației lor, Don Calabria, așadar suntem invitați și acolo. În cursul săptămânii, Sfintele Liturghii rămân cele obișnuite, 7 dimineață și 6 seara. Probabil cineva din Fărăvan se întreabă, dar Părintele nostru Paroh unde a fugit? Nu fugi nicăieri, săracul, a transpirat la Spovezi, mulțumesc foarte mult că și acest an a ales ca pocăință să facă Spovezi, cât el și încă un coleg, Părintele Marius Alecu, care activează în străinătate. De fapt, mai sunt și câțiva preoți care sunt originali din aceste părți și au venit cu această ocazie acasă. Îmi doresc mult. Îi spun Părintelui Predicator că aici încă n-am auzit să ne luptăm Somușca cu Cleja, deci nu avem războaie, dar îmi doresc ca nu să fie doar o pace așa, dar pacea Sfântului Francisc să domnească în sufletele și în familiile tuturor, ca această vale, Valea Clejuței, Valea Clejei, să fie o imitație frumoasă a orașului Asis. Cine nu a mers, îl invit să meargă acolo să vadă când intri, domnește așa o pace. Nu pot să închei fără să mulțumesc și persoanelor din Cleja care au anticipat predica de astăzi, nu au stat cu mâinile în sân și să uite ce face parocul sânul săracul. Părinte, mai dăm și de treabă. Dar au venit să mă ajute. Mă ajute să aranjăm acest altar frumos, curățenia pe aici, le mulțumesc mult, prășitul pe la flori, nu s-au făcut singure, nici îngerii Domnului n-au venit să mă ajute, dar mulțumesc acestor persoane care au pus prioritatea bisericii înaintea sarmalelor proprii și a treburilor gospodărești. Țin să mai mulțumesc unor familii care s-au unit ca, acum după liturghie, să vă oferim o surpriză. Dar pentru a vă oferi surpriza, fac un test. Cine îți bate soția, cum spunea Părintele? Cine nu-i din Cleja? Are curajul să ridice mâna sus? Iau, Valea Mare. De ce nu ridicați mâna? Care sunteți din Valea Mare, din Bărăoan? Nu? Dar care sunteți din Cleja? Ca să văd că nu treceați. Mulțumesc. De ce spun acest lucru? Că după Sfânta Liturghie știu că mulți aveți rude, dar sunt și mulți care poate nu cunoaște și ați venit de departe. De la Sascut, poate chiar și din Pralea și, mă rog, și din alte localități mai de departe, poate care nu aveți curajul să mergeți. După Sfânta Liturghie, cine rămâne neinvitat, cine nu are rude, în acel oratoriu veți găsi o sărmăluță cum se face la Cleja. Dar așa bune, dar trebuie să le gustați. Mulțumesc acestor familii. Vinul este din partea mea. E din Părtășane. Nu vreți prea mult, că s-ar putea să cântați Aleluia. Mulțumesc în ultimul lui, mulțumesc tinerilor talente, mulțumesc domnișoare organiste, care și doamnei soliste Angela și totul întregului cor care, vedeți, spunea și Părintele Predicator, totul e așa, un început. Vi se pare că nu prea cântau, că nu se auzeau vocele, dar ei cântau foarte bine și foarte frumos, că eu i-am auzit de aici, sper că s-au auzit și mai în spate. Vă mulțumesc tuturor care ați venit la această sărbătoare. Să vă întoarceți cu această binecuvântare specială pe care o obțineți ori de câte ori mergeți la un hram. Așadar, cei care nu găsiți unde să vă întăriți forțele ca să vă întoarceți acasă cu bucurie, oratorul e deschis și vă așteaptă să treceți pe acolo. Mulțumesc tuturor care au făcut ceva bun ca această sărbătoare și poate am uitat. Mulțumesc celor care au contribuit
ca să avem niște flori frumoase. Mulțumesc Soreiana care, iată, cu capacitatea ei, a știut să le așeze în așa fel, să ne facă plăcut, să privim cu bucurie și cu plăcere la Hristos, care, iată, se actualizează în fața noastră ori de câte ori celebrăm Marea Jertfă a iubirii sale. Dumnezeu să vă răsplătească pe toți și cum în Ordinul Franciscan este o vorbă ca și un salut de lăudați pe Iisus, nu vă zic altceva decât pace și bine. Lăudați să fie Iisus Hristos! Domnul să fie cu voi! Și cu Duhul tău! Omne, Dumnezeu, gloria și fericirea tuturor sfinților, care v-a dăruit bucuria să celebrați astăzi sărbătoarea lor, să vă binecuvânteze cu binecuvântare veșnică. Amin. Eliberați prin mijlocirea lor de relele vieții pământești și povățuiți de exemplul vieților sfinte, să fiți aflați pururi treji în slujirea lui Dumnezeu și a fraților voștri. Amin. Astăzi, Biserica își amintește cu bucuria de sărbătoarea Sfântului Francisc, care a ajuns în pacea fără de sfârșit. Să vă dea Dumnezeu ca la capătul acestei vieți să ajungeți alături de El în fericirea cerului. Amin. Și binecuvântarea lui Dumnezeu Atotputernicul, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh să coboare asupra voastră și să rămână pururea cu voi. Amin. Liturghia s-a sfârșit, mergeți și trăiți în dragoste și pace. Mulțumim lui Dumnezeu!